Hei, bună tuturor! Eu sunt Rebecca T și astăzi sunt alături de... Alexandra, verișoara Rebecca-i. Da, verișoara mea. Nu știu dacă mai țineți minte sau cine s-a uitat la vlogul de acum aproape un an, 11 luni. Deci a fost primul meu vlog, mai exact un challenge. Astăzi, după cum ați văzut în descriere, jucăm Smash or Pass. Eu zic să nu mai lungim atâta și să începem. Va începe Alexandra pentru că de ce nu? Hai, Alexandra! M-am gândit la un băiat mai așa, care nu-i de la noi, din țară, și e născut altundeva, toate știe foarte bine română. Ceanu. Smash or Pass? Smash, ce-am zic. De ce? Smash? Păi da, E frumos. Ok, altceva? Nu dau comentarii. Ok. Acum eu. Așa, deci. Vlad Munteanu sau Cristi Munteanu. Bine, seamănă, dar nu chiar așa de mult. Nu-ți pe placul meu, Pass. Pass, ok. Ia din nou. Hai. Mihai Ungureanu. Mihai Ungureanu. Hugo. Smash. Tu? Eu nu spun că... Eu de ce să spun eu să mi stau Pass? Îți dai seama că... Smash. Smash. Ok, deci acum sunt eu. Bogdan de la Ploiești. Smash. Smash direct. Smash direct. Smash-ul. Ce-ți place la el? Nu știu, îmi place că se comportă foarte frumos. Da, ai dreptate. Nu este ca toți ceilalți maneliști. Cum să zic? Da, bine, el nu e neapărat manelist, nu e doar manelist. Și gen... E perfect. Tu ești eu. Acum, da, tu. M-am gândit așa puțin. Da. Și să-l dau pe canal cu Smash or Pass. Scuze, da, Pass. E Pass. De ce? Nu-ți place că fumează? Nu, n-am nicio treabă cu chestia asta, nu-mi place. Nu se vopsește? Nu-mi place el ca persoană. Ah, ok. Enisebi. Smash. Smash. Da. De ce Smash? Nu știu, e frumos. E frumos. Da, i-am dat și Smash. Da. Tu Îți lua pe Petri Ștefan. Petri Ștefan. Smash or Pass? Smash. E frumos și el are ochi albaștri. Dar asta îți place la el? Sincer, se potrivește. Pentru tine așa blondă, roșcată. Hai să-ți spun. Deci, Luis Gabriel. Hai că deja ne-am aruncat pe maneliști. Smash or Pass, nu? Da, Smash or Pass, dar nu, că noi ne jucăm Kiss Mary Kill. Hai, zi, Smash or Pass. Bă, sincer, i-aș da Pass pentru că are iubită. Da. Dar îi dau Smash pentru că e frumos. Da, a good motivation. Tu, de lângă tău. Țancă Uraganul. Smash or Pass? Pass. De ce? E clasic, e urât. Se pare că e bătrân. Da, nu știu, are peste 40 de ani. Peste 35 cel puțin. Nu-mi place de el. Deci, cam acesta a fost vlogul pentru astăzi. Sper că v-a plăcut și că veți reveni pe canalul meu de YouTube. O să mă mai găsiți. Da. De tot aici. Da. Pa! Pa! Mau, chica, mau. Hai. Mau, chica, mau. Tu ești iubirea mea. Mau, și inima-ți bate. Chiqui, chiqui, tu-i. Nu ne vom opri. Chiqui, chiqui, ce te iubesc. Yeah! Încă o dată. Mau, chica, mau. Luis Gabriel, hai că deja ne-am aruncat pe maneliști. Ah, tu trebuia să spui mie? Da. Ok.